Salut lume! Iată că de astăzi începem o nouă serie de tutoriale aici pe canal și anume este vorba de seria dedicată programării orientate obiect în limbajul C++. Dar, înainte de toate, hai să ne cunoaștem puțin în cazul în care nu ați mai urmărit alte tutoriale de aici de pe canal. Numele meu e Bogdan Iancu, sunt trainer, profesor și programator de ceva vreme. Predau la Facultatea de Cibernetică, Statistică și Informatică Economică din cadrul ASE București, discipline legate în general de programare. Programez încă din clasa a noua, am studiat limbajul Pascal în liceu, așa se făcea pe atunci. Nu toate liceele studiau C sau C++ ca în prezent și am început partea aceasta de programare încă din clasa a noua. Ulterior am terminat facultatea la care și predau acum, Facultatea de Cibernetică din cadrul ASE București, după cum spuneam, respectiv specializarea de informatică economică. După ce am absolvit facultatea, am lucrat în industrie și încă lucrez sub diferite forme. Deci am peste 12 ani de experiență ca programator. De asemenea, sunt trainer acreditat. Am desfășurat diferite traininguri prin companiile mari din București, în special, dar nu numai, legate de diverse aspecte ale diferitelor limbaje de programare. Mai multe detalii despre mine, dacă vrei să afli, găsești pe site-ul FacemSoft în secțiunea despre fondator. Dar acest curs nu este despre mine, ci este despre programare orientată obiect, așa că hai să vedem ce obiective ne setăm. Primul obiectiv și cel principal pe care acest curs îl are, ceea ce își propune, e să prezinte noțiunile aferente paradigmei orientate obiect în limbajul C++. Deci vom învăța cu ce diferă această paradigmă, și imediat explic și ce e o paradigmă, orientată obiect față de ceea ce poate ați studiat până acum în cadrul altor discipline. Ca și obiective secundare, ce mi-am propus să atingem în cadrul acestui curs, să învățăm să modelăm problemele orientat obiect, pentru că dacă ați studiat până acum un limbaj structurat, cel mai probabil ați fost învățați să le modelați structurat. Vom învăța cum să edităm, să compilăm cod sursă în limbajul C++, pentru că acesta este limbajul, vă spuneam de la început, pe care îl vom utiliza și o să explic și de ce. Și de asemenea să depanăm și să rezolvăm erorile de compilare și de execuție, pentru că fără să atingem acest obiectiv, ne va fi foarte greu să implementăm soluții care într-adevăr merg. După cum vă spuneam, țin acest curs și îl înregistrez și pun pe YouTube cu scopul de a da înapoi ceea ce am învățat eu în toți anii în care am lucrat ca programator, de să vă aștepta să fie un curs hands-on în care discutăm chestii concrete, nu unul în care vă prezint noțiuni teoretice fără nicio valoare adăugată. Voi încerca tot timpul să mă leg de lucrurile practice pe care le-am făcut în cei 12 ani de carieră, nu neapărat de noțiuni pur teoretice care nu se aplică nicăieri. Acum că am setat obiectivele, știm exact ce ne propunem să facem, hai să vedem cui se adresează acest curs. Pentru că o să ziceți, bine, dar eu n-am lucrat structurat sau eu n-am auzit până acum de programare orientată obiect sau e acest curs potrivit pentru mine. Și înainte de toate spuneam că explic ce înseamnă o paradigmă. O paradigmă este o modalitate de a programa. Dacă ați studiat până acum informatică, în liceu, în anii incipienți ai unor facultăți de profil, probabil că ați studiat programare structurată sau procedurală. E acea programare care se bazează pe structurile clasice de programare, structura condiționată, structura repetitivă, structura liniară și așa mai departe. Aceea se numește programare structurată, pentru că se bazează pe aceste structuri despre care vorbeam, sau programare procedurală, pentru că se bazează pe funcții. Doar că nu îi spunem programare funcțională, aceea este de obicei o altă paradigmă de programare funcțională, care utilizează niște concepte numite expresii lambda sau funcții anonime. Nu o să intrăm în detalii, pentru că ele fac scopul unui alt curs eventual. Și atunci, acest curs se adresează celor care au cunoștințe de programare structurată în orice limbaj, fie el C, ceea ce e de preferat, dar nu obligatoriu, JavaScript, Python, etc. Deci trebuie să știți structurile de bază pentru programare. Structura condiționată, structurile repetitive sau structurile condiționate, că și aici pot fi mai multe, structura liniară, ce înseamnă variabile, ce înseamnă constante, ce înseamnă tipuri de date. Cu alte cuvinte, e ceea ce am prezentat deja într-un alt curs de aici de pe canal, numit Programarea în limbajul C pentru începători. Dacă nu ați urmat acel curs și nu aveți încă experiență cu programarea, vă sfătuiesc să urmați acel curs și să
vizualizați playlistul dedicat înainte de începe acest curs, pentru că unele noțiuni nu sunt explicate din nou și o să plec de la premisa că acele noțiuni sunt știute înainte de a începe acest curs. Pe de altă parte, dacă sunteți absolvent de liceu, Mate Info și ați studiat limbajul CC++, iarăși e ok, nu e nevoie neapărat să parcurgeți acel curs separat de aici, de pe canal, probabil că aveți noțiunile necesare astfel încât să puteți înțelege ceea ce discutăm în cadrul acestei serii tutoriale. De asemenea, dacă ești student în anul 1 sau 2 la anumite facultăți tehnice și ai studiat deja limbajul C, iarăși nu e nevoie să parcurgi niciun alt curs înainte, voi pleca de la ideea că ai noțiunile de bază ale limbajului C și atunci putem continua cu discuția despre programare orientată obiect în cadrul acestui curs. Deci cam astea ar fi categoriile de persoane cărora se adresează acest curs. Așa cum spuneam, nu este neapărat un curs pentru începători, dar chiar dacă nu ai programat niciodată, te sfătuiesc să urmezi celălalt curs mai întâi și apoi poți urma acest curs fără probleme. Hai să trecem repede în revistă ce vom învăța în cadrul acestui curs. Vom începe mai întâi cu partea de recapitulare, în cadrul căreia ne vom reaminti noțiuni precum structuri, mă refer la struct din C, pointer, masive, adică vectori și matrice, cum transmitem parametri, cum scriem funcții, lucruri pe care probabil că le-ați mai studiat în alte contexte, în limbajul C, le vom trece rapid în revistă și vom vedea acolo unde sunt modificări în limbajul C++. Cea de-a doua categorie de noțiuni pe care le vom studia, vom trece la discuția despre clase, pentru că limbajul orientat obiect se bazează pe clase. E noțiunea de bază pentru paradigma orientat obiect. Și aici vom vedea cum definim clasele, ce înseamnă atribute, ce înseamnă metode, ce înseamnă constructori, ce înseamnă operatori și altele. În partea a treia a cursului ne vom focusa pe fișiere. Vom vedea cum să lucrăm cu streamuri, fișiere standard, fișiere text, fișiere binare, fișiere de intrare, fișiere de ieșire, etc. În partea a patra vom merge către noțiunile mai avansate și vom discuta despre derivare sau moștenire numită ea. Și anume, cum putem să creăm ierarhii de clase, ce înseamnă noțiunea de polimorfism, ce înseamnă funcțiile virtuale. Iar în final, în ultima parte a cursului, vom discuta despre setele sau Standard Template Library și vom vedea ce înseamnă clasele template, ce sunt clasele template și ce clase template sunt în acest Standard Template Library. Și înainte de toate, o să încep cu o întrebare. Dacă ai terminat un liceu de matematică informatică, știi cum face limbaj, ai studiat? De curiozitate, pune pauză acestui video și scrie în comentarii răspunsul tău. Acum că l-ai scris, cel mai probabil răspunsul tău a fost C++. Și este parțial adevărat. Conform manualelor, în liceele de România se studiază limbajul C++, în multe dintre liceele de matematică informatică, mă refer la această specializare. Doar că nu este 100% adevărat. Și anume, ceea ce se studiază la nivel de programă este programarea structurată, adică de fapt ceea ce e în limbajul C, nu neapărat în limbajul C++, doar că se utilizează anumite elemente introduse odată cu trecerea de la C la C++, doar că nu vi se spune faptul că acelea sunt din C++ sau că acelea sunt singure elemente din C++ și că de fapt sunt clase sau metode, ci se pleacă de la premisa că e un singur limbaj C++ care nu e orientat obiect, ci e structurat. Deci, cumva informația e parțial adevărată, parțial falsă. 90% din ceea ce se studiază în liceu e C, nu C++, dar sunt anumite elemente din împrumutate din C++ și din acest motiv au preferat ca în diverse cărți să spună că se studiază limbajul C++. Dacă vrei să știi câteva dintre acele elemente, vorbim de C-in, C-out, stream-uri, o-stream, e-stream, cam acelea sunt elementele împrumutate din C++ în cadrul programelor de liceu. Ok, acum pentru că știm că de fapt C a fost precursorul limbajului C++, hai să vedem ceva detalii. Și anume, de ce a fost nevoie de trecerea la o altă paradigmă? Spuneam la început că paradigma reprezintă un fel de a programa. Adică de ce a fost nevoie să se înlocuiască paradigma clasică, cea structurată, învățată în liceu, cu o altă paradigmă, și anume aceasta orientată obiect? Aici sunt patru motive, dar întâi trebuie să discutăm puțin despre contextul istoric. Limbajul C a cunoscut o creștere prin anii 70. Deci în anii 70,
Limbajul C ușor, ușor a devenit unul dintre cele mai populare limbaje de programare din acea perioadă. Deja pe la mijlocul anilor 80, o mare parte din celelalte limbaje începuseră să treacă la paradigma orientată obiect. Și atunci, și creatorii limbajului s-au gândit, ok, ar putea să treacă acest limbaj C și el către paradigma orientată obiect și nu neapărat creatorul limbajului C, e vorba de un alt creator, a modificat limbajul C astfel încât să includă și această paradigmă orientată obiect și astfel a fost creat limbajul C++. Doar că de ce a fost nevoie de trecerea sau de ce toată lumea trecea către o altă paradigmă? Din nou, vorbim de anii 70 când oamenii nu rezolvau atât de multe probleme folosind calculatorul. Calculatoarele erau încă destul de mari, unele foloseau cartele perforate, erau de dimensiunea unei camere, începeau să, ca dimensiunea lor să scadă din ce în ce mai mult, dar nu era ceva, în anii 70 calculatorul nu era ceva pe care oricine l-avea acasă. Și atunci, din acest motiv, dimensiunea calculatoarelor scădea, memoria creștea și oamenii își puneau problema de a rezolva din ce în ce mai multe lucruri folosind calculatorul, din ce în ce mai multe probleme. Asta însemna că tot codul sursă scris de programatori devenea din ce în ce mai mare. Și o problemă a programării structurate e că atunci când scriem cod, trebuie să-l scriem pe tot într-un singur loc. Nu avem cum să-l separăm în niște concepte diferite. Cea mai singura unitate pe care o pot folosi pentru separație e funcția. Pot să-l scriu în funcții diferite, dar mai departe nu am cum să-l separ. Poate în fișiere diferite, dacă ați lucrat poate cu fișiere header, da, se poate, dar tot nu știu ce reprezintă un fișier, adică în funcție de ce criterii separ funcțiile pe anumite fișiere. Și atunci trebuia o altă paradigmă ce ne ajuta să transpunem problema din realitate în programare, dar cumva mai apropiat de modul de gândire uman și reducând complexitatea, fiindu-le oamenilor mai ușor să înțeleagă problema, nu neapărat calculatoarelor. Pentru că probabil că ați mai auzit de acest lucru, dacă nu, e bine să auziți încă de acum. Când scriem programe, noi de fapt le scriem pentru alți oameni, nu pentru calculatoare. Calculatoarele înțeleg oricum. Putem să scriem totul pe singură linie de cod. Dacă separăm prin punct și virgulă, ele o să înțeleagă ce vrem să facem. Dar noi scriem codul ordonat și separat în funcții și așa mai departe, tocmai pentru ca alți oameni care ne citesc programele să înțeleagă ceea ce am scris. Pentru că programarea nu e o meserie ce se face singur. Dacă veți avea o carieră în acest domeniu, veți vedea că de fiecare dată programatorii lucrează în echipe. Sunt foarte puține proiecte în care există un singur programator. Sau dacă e cazul, e un programator cu experiență, care știe ceva, știe deja ce are de făcut. În rest, se lucrează pe echipe de mai mulți programatori. Și atunci e foarte important ca un alt coleg de-al tău să-ți înțeleagă codul. Contează mult mai mult asta decât ca compilatorul, poate, sau limbajul de programare respectiv, calculatorul în general, să-ți înțeleagă codul. Și din acest motiv s-a trecut la paradigma orientată obiect, care s-a bazat pe patru piloni și îi descoperim acum. Deci cele patru avantaje care au făcut ca programarea orientată obiect să devanseze cumva programarea structurată și să fie în prezent cea mai utilizată paradigmă de programare, iarăși dacă ai auzit de anumite limbaje precum Java, C#, JavaScript, Python chiar, cu toate că aici e discutabil la fel ca și în cazul JavaScript, toate aceste limbaje sunt orientate obiect. Deci folosesc această paradigmă orientată obiect. Nu mai sunt limbaje structurate. Și cele patru motive principale sau cei patru piloni ai programării orientate obiect sau avantaje, dacă vreți, sunt, în primul rând, abstractizarea. Pot să iau elementele din lumea reală și să le transpun mai ușor sau să le modelez mai ușor în programul meu dacă folosesc această paradigmă. E mult mai ușor decât să fac funcții. Și ca să dau un exemplu, să zicem că vrem să modelăm ideea de a avea un televizor inteligent. Dacă ar fi să fac asta folosind programarea structurată, să zicem că mă interesează diagonala, câte programe poate reține și greutatea. Și faptul că pot apăsa pe un buton și să-mi selectez un anumit program. Dacă ar fi să gândesc problema structurată, asta ar însemna să pun patru variabile, una pentru diagonală, una pentru numărul de programe și eventual mai multe funcții sau o funcție care să permită schimbarea programelor, eventual și o variabilă de tip float pentru greutate, dar doar că
aceste variabile și funcții nu se încheagă, nu sunt legate undeva, nu sunt într-un singur concept. Ele vor fi prin codul nostru pe unde găsim loc să le scriem. Programarea orientată obiect ce ne permite să creăm o entitate care are toate aceste concepte legate, puse la un loc. Și anume, comportamentele televizorului împreună cu caracteristicile lui sunt abstractizate, luate din lumea reală și puse la un singur loc. Și asta ne duce, de fapt, faptul că le iau din lumea reală și pot să le aduc în program mai ușor, se numește abstractizare, faptul că pot să le separ ca o entitate de restul, se numește încapsulare. Deci eu iau entitatea din realitate și o transform, pentru că n-am cum să iau televizorul și să-l pun direct în cod. Va fi o abstractizare a televizorului, din acest motiv denumirea de abstractizare, dar eu pot totodată să încapsulez conceptul, să-l fac un singur concept de sine stătător, care, deci televizorul va fi un singur concept, el are și caracteristicile lui și funcțiile lui. Și în plus, o altă caracteristică a încapsulării poate ascunde detalii către exterior. De exemplu, televizorul nostru, când dăm click pe un canal, nu expune către noi modalitatea prin care el selectează acel canal. Ce se întâmplă exact în software-ul televizorului, ca el să poată schimba imaginea pe care o vedem noi cu imaginea aferentă altui canal sau poate cu deschiderea aplicației Netflix. Acel lucru este ascuns față de noi. Și o altă caracteristică, spuneam, a programării orientate obiect este faptul că ne permite să încapsulăm noțiuni sau informații. Un alt exemplu pe care o să-l găsiți în diferite cărți când vine vorba de încapsulare este cel al contului bancar. De exemplu, doar titularul contului ar trebui să aibă posibilitatea de a-i retrage numerar, de a ști balanța contului și respectiv de a depune numerar. Deci titularul va avea toate cele trei opțiuni, pe când cineva din exterior va avea opțiunea doar de a depune numerar în contul titularului, dar nu de a retrage sau de a vedea balanța contului. Asta reprezintă încapsularea. Cel de-al treilea pilon al programării orientate obiect se numește derivare sau moștenire. Cele două noțiuni sunt sinonime. Asta înseamnă că pot oricând să creez entități noi pe baza unor entități existente. Să spunem că am un program foarte vechi care modela un televizor din acela non-smart, vechi, poate chiar cu tub, din acela mare. Ei, eu acum dacă în programul meu care gestiona televizoare, să zicem că era un program care gestiona televizoarele dintr-un hotel. Acum, dacă hotelul schimbă televizoarele vechi cu unele noi smart, n-ar trebui să schimb tot programul. Și atunci, pe baza entității deja create, televizorul vechi, aș putea să-mi creez o entitate nouă, televizorul smart, care e ca un televizor vechi, doar că mai are lucruri în plus, ceva specific strict lui. Cam asta înseamnă derivare. Poți să creezi entități noi pe baza unor entități existente, fără să duplic codul pe care l-am scris deja. Și cea de-a patra caracteristică principală a programului orientate obiect, numită polimorfism, din polimorfos, mai multe înțelesuri, asta înseamnă că o entitate poate avea mai multe înțelesuri sau mai multe funcționalități, dacă vreți, în funcție de context. Hai să luăm tot exemplul televizorului. De exemplu, un buton de pe telecomandă apăsat în contextul vizualizării unui program TV s-ar putea să facă ceva, dar dacă apăs același buton de pe telecomandă și, de exemplu, sunt pe aplicația Netflix, s-ar putea să facă altceva. Vedeți cum același buton, în funcție de context, face două lucruri distincte. Asta înseamnă, de fapt, polimorfismul. Mai multe forme ale aceleași entități. În funcție de context, ea se adaptează și se comportă diferit. Vedeți cum toate cele patru caracteristici nu sunt întâlnite în programarea structurată. Nu puteam să le realizăm folosind programarea procedurală pe care am învățat-o până acum. Și din acest motiv, programarea orientată obiect a devenit cea mai utilizată paradigmă în zilele noastre. Acum, când vine vorba de limbaje, dacă vrem să facem o paralelă, dacă aveți limbajul de programare C este ca o bicicletă, pe când C++ este ca o motocicletă. Are tot ce are bicicleta, dar are în plus un motor, niște carene, da? Astfel încât să ne protejeze de vânt, poate un parbriz, poate să o prindă o viteză mai mare și așa mai departe. E o variantă îmbunătățită a limbajului C, așa cum spuneam, și o să vedeți că o să vă placă mult mai mult față de limbajul C. Acum, poate unii dintre voi se întreabă sau s-a întrebat încă de la început, de ce am ales C++ ca să studiem paradigma orientată obiect și de ce nu un alt limbaj? Știu, la anumite universități sau în cadrul anumitor cursuri s-ar putea să studiați Java sau C# ca limbaj orientat obiect pentru a înțelege paradigma orientată obiect. E perfect ok să faceți asta.
Eu am ales C++ ca și limbaj pentru a explica paradigma orientată obiect, deoarece este o continuare naturală a limbajului C. Și cum la universitățile din România, de obicei, în anul întâi se studiază limbajul C și majoritatea liceilor de informatică se studiază limbajul C++, cum ziceam la început, C++, să-i spunem, am ales limbajul C++, tocmai pentru că este atât de știut de către cei care au programat structurat. De asemenea, este un limbaj foarte rapid, la fel ca și limbajul C. C++ este un limbaj foarte rapid. Este prezent în top 5 limbaje de programare la nivel mondial din punct de vedere al popularității sale de peste 30 de ani. Și aici avem indexul TOBI. Aveți acolo link, tobi.com/tobiindex. E un index realizat mai nou, cred că lunar. În trecut se făcea trimestrial sau anual. În prezent se realizează lunar, care măsoară cât de populare sunt printre programatori limbajele de programare. Ei, limbajul C++ este în top 5 de peste 30 de ani. Și-a mai schimbat poziția, în prezent, dacă nu mă înșel, este pe locul 3, dar topul fluctuează pe măsură ce trec ani, dar C++ a reușit tot timpul să fie între primele 5. De asemenea, dacă vreți să studiați conceptele specifice programării orientate obiect pure, limbajul C++, fiind unul dintre primele limbaje orientate obiect, le conține exact așa cum au fost ele gândite de creatorii acestei paradigme. Adică absolut toate noțiunile specifice programării orientate obiect sunt întâlnite în C++ așa cum au fost gândite. Alte limbaje vin cu leere, straturi suplimentare peste noțiunile de bază orientate obiect și cumva ascund anumite funcționalități sau complexități. C++ cred eu că este cel mai bun limbaj pentru a înțelege paradigma orientată obiect. De asemenea, are o sintaxă bazată pe cea a limbajului C, deci nu o să vedeți mari diferențe față de limbajul C, dacă l-ați studiat pe acesta, și putem să spunem că este cuțitul elvețian chiar îmbunătățit al limbajelor de programare. Dacă C este cuțitul elvețian, C++ este cuțitul elvețian îmbunătățit al limbajelor de programare și chiar dacă mă repet, vreau să vă spun din nou că eu consider că acest limbaj este cel mai bun limbaj pentru a studia paradigma orientată obiect. Și înainte de a trece mai departe, vreau să ne uităm puțin peste ceea ce a spus Denis Ritchie, creatorul limbajului C, atenție, nu al limbajului C++, limbajul C++ a fost creat de danezul Bjarne Stroustrup. Denis Ritchie spunea că singura modalitate de a învăța un limbaj nou de programare este prin a scrie programe în acel limbaj. Și vreau să subliniez asta încă de la începutul cursului nostru. Dacă doar veți parcurge acest curs la nivel de teorie, adică îl veți urmări ca pe un serial, nu veți reuși să pătrundeți în esența lui. Pentru a învăța cu adevărat noțiunile pe care le prezint aici, va trebui să puneți în practică ceea ce discutăm împreună și exemplele pe care le scriem. Din acest motiv, pentru orice exemplu voi scrie eu, veți avea link-ul în descrierea videoclipului, astfel încât să puteți să vă uitați peste el și să rulați și voi exemplul la rândul vostru, să-l modificați și să-l adaptați nevoilor voastre, astfel încât să înțelegeți conceptul respectiv. Denis Ritchie, din nou, spunea că singura modalitate de a învăța un limbaj de programare nou este prin a scrie programe în acel limbaj. Altfel nu putem învăța programare și asta e o greșeală comună pentru începători. Cred că dacă participă la un curs sau văd un curs pe YouTube, înseamnă că și învață acel limbaj sau tehnologia prezentată în acel curs. De fapt, singura modalitate de a învăța este punându-l în practică. Și am învățat asta de-a lungul a peste 15 ani de programare. Dacă nu pui lucrurile în practică, le uiți sau le înțelegi superficial. Doar scriind programe, poți să înțelegi cu adevărat ceea ce se întâmplă în acel limbaj. Ok, și atunci, în ce vom scrie noi programe? Deci, ca medii de dezvoltare, vom folosi Microsoft Visual Studio 2019 Community Edition. E ceea ce vă recomand. Compilatorul Visual C++ este unul dintre cele mai bune și user-friendly, să spun așa, compilatoare de C++. Îl puteți instala foarte ușor, vedeți aici linkul de descărcare. Veți instala opțiunea Community Edition, care este gratuită și în momentul în care va porni wizard-ul de instalare, va trebui să selectați opțiunea Desktop C++ Development, ceva de genul acesta. Mai depinde de la versiune la versiune. Acum, dacă aveți un laptop sau un calculator care rulează macOS sau Linux, nu veți putea instala Visual Studio și compilatorul respectiv de C++ aferent. Și atunci va trebui să lucrați într-un alt mediu de dezvoltare. Dacă nu aveți posibilitatea să lucrați în Visual Studio, vă recomand orice compilator și editor. Visual Studio Code cu C#, Visual Studio Code cu GCC, Sublime,
CodeBlocks, de ce nu? Sunt diferite compilatoare și diferite medii de dezvoltare pe care le puteți utiliza. Puteți utiliza chiar și editoare și compilatoare online, cum e, de exemplu, rappelit.com, pe care îl voi utiliza și eu de-a lungul acestui curs, astfel încât să avem un limbaj comun. Dar ceea ce e de reținut aici e faptul că, chiar dacă paradigma orientată obiect este aceeași și modalitățile conceptuale de lucru sunt aceleași, diferite compilatoare de C++ pot returna rezultate diferite pentru același cod sursă, pentru că implementările lor sunt diferite. Într-un fel, inițializează, de exemplu, variabilele neinițializate explicit de noi compilatorul Visual C++, în alt fel o va face C-Lang, în alt fel o va face CCC. Și din acest motiv, același cod sursă s-ar putea ca pe un compilator să meargă, iar pe altul să returneze eroare de compilare. S-ar putea ca pe un compilator să dea un rezultat, iar pe alt compilator să dea un rezultat. Din acest motiv, e bine să stabilim un compilator comun și pentru acest curs, cum vă spuneam, acesta va fi repălită, dar asta nu înseamnă că pe cont propriu nu puteți lucra în alte compilatoare. Acum că am acoperit toată partea asta introductivă și ați văzut ce înseamnă efectiv programare orientată obiect și ce înseamnă această paradigmă și care e contextul acestui curs, hai să trecem efectiv la primul curs și anume cel recapitulativ despre pointer masive și transmiterea parametrilor. Nu vom apuca să discutăm despre toate aceste concepte, le vom continua în cursul 2, bineînțeles, dar hai să începem prima dată cu primele noțiuni. Și înainte să apucăm măcar să discutăm despre pointer sau masive, vreau să fim siguri că putem să diferențiem erorile pe care le vom avea. Și atunci, erorile pe care le putem avea atunci când programăm în general și în limbajul C++ în mod particular, se împart de obicei în două mari categorii. Prima categorie reprezintă erorile de compilare. Acestea se văd destul de ușor în partea de jos a editorului Visual Studio, în zona de error list, de obicei cu o iconiță roșie în partea stângă. Pentru editorul online rappelit.com va trebui să rulăm codul odată, dar în loc să ne întoarcă rezultatul pe care îl dorim, ne va întoarce mesajul de eroare. Erorile de compilare sunt generate de editarea greșită a codului. Iar și în Visual Studio, dacă vreau să văd erorile de compilare, am opțiunea de meniu Build și apoi Rebuild Solution și în felul acesta văd toate erorile de compilare, dacă acestea există, fără a executa neapărat programul. Cauza principală a erorilor de compilare este dată de faptul că nu cunoaștem suficient de bine sintaxa acelui limbaj. Da? Scriem cod, dar nu îl facem pe înțelesul compilatorului sau calculatorului. Și din acest motiv, calculatorul ne răspunde cu un cod de eroare spunând, n-am înțeles ce vrei. Deci, pentru a rezolva erorile de compilare, nu avem decât să învățăm mai bine sintaxa acelui limbaj. De asemenea, de obicei, mesajul de eroare returnat în urma erorii de compilare ne ajută destul de mult să ne dăm seama de ceea ce s-a întâmplat. De exemplu, vedem acolo prima linie, punct și virgulă expected. Asta înseamnă cel mai probabil că la acea linie de cod unde avem eroarea de compilare, am uitat punct și virgulă. Cam asta e tot. De asemenea, atunci când citiți erorile de compilare, aveți grijă să verificați atât linia unde este returnată eroarea de compilare, linia de cod, cât și o linie de cod mai sus și o linie de cod mai jos. Pentru că în anumite situații, compilatorul returnează o eroare pe linia următoare decât linia unde am făcut greșeala. De asemenea, nu confundați partea de erori, errors, cu partea de avertizări, warnings. De obicei, un program poate fi executat chiar dacă are warnings, iar ele ne spun că anumite aspecte au fost omise sau codul nostru s-ar putea să aibă erori de logică, dar nu înseamnă neapărat că e un cod greșit. E ok să avem warnings sau avertizări câtă vreme codul respectiv nu ajunge în producție, adică nu va fi folosit efectiv pe o scară largă. Într-un cod folosit în producție pe o scară largă, vândut până la urmă de o companie sau utilizat de o companie în produsul lor software, nu e recomandat să avem nici warnings, dar strict pentru a învăța paradigma orientată obiect, e ok. Putem avea warnings în codul nostru sursă, e ok. De asemenea, vreau să vă spun despre o eroare pe care o fac începătorii când vine vorba de erori de compilare. Ei cred că dacă codul are erori de compilare, înseamnă că nu l-au scris bine. Sau se așteaptă să scrie 20-30 de linii de cod și la sfârșit să nu aibă nicio eroare de compilare. Din păcate, lucrul ăsta nu se întâmplă niciodată în realitate. Adică dacă vedeți asta în diferite tutoriale, sau la diferiți colegi, înseamnă că ori am învățat programul respectiv pe de rost, ceea ce nu recomand, programarea nu se poate învăța pe de rost, fie
L-au scris de mai multe ori și acum doar îl repetă, le-a intrat în reflex și îl scriu încă o dată, cum mi se întâmplă mie, de exemplu, la anumite cursuri. Dacă deja am mai avut cursul respectiv cu alte grupe, e a patra sau a cincea oară când scriu programul respectiv, bineînțeles că îmi va funcționa din prima. Dar lăsând la o parte excepțiile, care chiar astea sunt excepții, codul scris de orice programator, cu oricâtă experiență, nu va compila din prima. Sunt sigur că undeva la 30, 40, 50 de linii de cod ne scapă ceva. Și mie scapă, după atâția ani de experiență și de programat, încă îmi scapă lucruri atunci când scriu cod, nu contează în ce limbaj. Dar e super simplu. Compilez codul, văd exact ce s-a întâmplat, citesc mesajul de eroare, văd la ce linie e problema, îmi dau seama imediat ce am greșit, corectez și merg mai departe. Cam asta e modul de lucru. Vedem eroarea, o citim cu atenție, cap-coadă, o înțelegem, vedem unde s-a întâmplat, mergem la linia respectivă, încercăm să ne dăm seama ce s-a întâmplat, corectăm și mergem mai departe. Nu reușim să corectăm din prima, nu e nicio problemă. Luăm codul de eroare și îl căutăm pe Google. Sunt ferm convins că nu veți fi primii care s-au lovit de eroarea respectivă. Sunt mulți alți programatori care au văzut eroarea respectivă înaintea voastră, așa că luăm mesajul erorii și îl căutăm pe Google. Cel mai probabil pe Stack Overflow sau pe un alt site similar vom găsi pe cineva care a avut aceeași eroare ca noi și vom vedea care a fost soluția la acea eroare. Deci, suntem în prima categorie, erori de compilare. Cea de-a doua categorie reprezintă erorile de execuție. Adică programul nostru compilează cu succes, compilatorul reușește să înțeleagă ceea ce am vrut noi să facem, dar pe parcursul execuției codului ceva nu e ok. De obicei, erorile de execuție sunt date de greșelile de logică. Algoritmul pe care l-am scris noi are o mică problemă. Am încercat să împărțim la zero, ceea ce nu are sens. Încercăm să dezalocăm o zonă de memorie pe care am dezalocat-o deja. Încercăm să accesăm al cincelea element al unui vector, să spunem că are de fapt are doar trei elemente. Lucruri de genul ăsta. Acestea sunt erorile de execuție. Erorile de execuție nu pot fi identificate de cele mai multe ori, câteodată se întâmplă și asta, dar de cele mai multe ori ochiometric, să spun. Adică nu poți să te uiți la linia de cod care ți-a generat eroarea de execuție și să-ți dai seama direct ce s-a întâmplat acolo. Dacă ai suficientă experiență, ai scris suficiente programe sau programezi de suficient de mulți ani, s-ar putea da să-ți dai seama de asta din prima. Dar dacă lucrul acesta nu se întâmplă, cel mai probabil va trebui să mergi să vezi ce s-a întâmplat. Și ca să mergi să vezi ce s-a întâmplat, cel mai probabil va trebui să folosești depanatorul sau debugger-ul, astfel încât să poți vedea în timp real ce valori există salvate în variabile respective. Și asta e iarăși o greșeală a începătorilor. Nu folosesc debugger-ul, le e frică să folosească depanatorul. În cursul următor vă voi explica exact ce presupune utilizarea depanatorului și cum îl putem utiliza astfel încât să ne ajute în a identifica erorile de execuție. O altă modalitate de a rezolva erorile de execuție în afară de depanator nu există. V-am spus. Poate doar văzându-le, citind mesajul de eroare și uitându-mă la linia la care s-a generat, dar de obicei nu, lucrul ăsta nu ține pentru începători. E nevoie de suficientă experiență ca să poți face asta. De asemenea, cauza lor principală este înțelegerea superficială a gestionării memoriei. Adică învăț niște lucruri pe de rost, știu că când alocam trebuia să scriu mă aloc, învăț pe de rost steluțe, mai ales în cazul pointerilor și într-un final obțin altceva sau programul se oprește din execuție la o anumită linie și returnează o eroare de execuție. Și atunci m-am blocat, nu știu ce să mai fac. Din acest motiv, încă o dată vă sfătuiesc să nu învățați programe pe de rost. Poate în liceu s-a întâmplat lucrul ăsta. Poate profesorul din liceu încuraja acest lucru. Dacă vreți să fiți programatori și asta să fie meseria voastră, trebuie să vă dezvățați încă de pe acum din a învăța programe pe de rost. Lucrul ăsta nu poate fi pus în practică atunci când lucrezi ca programator, când meseria ta e de programator. Nu știu niciun programator care lucrează într-o companie și scrie cod pentru un anumit software care învață programele pe de rost. Nu se poate face așa ceva. De asemenea, o altă modalitate de a-mi da seama că am o eroare de execuție este codul returnat de funcția main. După cum bine știți, atunci când un program se execută cu succes, funcția main returnează codul 0 sau valoarea 0. O valoare diferită de 0 înseamnă că acel cod a returnat o eroare de execuție. Ca să-mi dau seama la ce linie a returnat eroarea de execuție, fie mă uit în mesaj, câteodată s-ar putea să-mi spună, fie folosesc opțiunea din Visual Studio Start Debugging, astfel încât depanatorul să se oprească la linia de cod care a generat eroarea de execuție și să mi-o arate, eventual să-mi dea și mesajul de eroare. Dacă lucrăm într-un editor online, cum o să fie cazul RappleIt.com, cel mai probabil eroarea de execuție va fi arătată în terminal cu linia aferentă.
și acolo va trebui să folosim depanatorul dacă lucrurile nu sunt clare. Ok, dar tot am spus, erori de compilare, erori de execuție. Știți cumva care sunt etapele prin care trece un program din momentul în care îl scriem până când îl executăm? Pentru că sunt trei etape diferite care au loc în momentul în care noi lansăm în execuție un program, dacă mai ales dacă nu l-am compilat înainte. Deci scriu cod și vreau ca acel cod să fie executat. Limbajul C++ și nu numai, la fel și limbajul C, utilizează trei etape distincte. Și acestea sunt. Prima dată avem codul sursă, cel scris de noi. Vedeți în dreapta un exemplu de cod C, care utilizează biblioteca standard de studio.h și afișează Hello World. Deci acesta este codul sursă. Prin compilare, acesta este transformat în cod mașină. Calculatoarele noastre nu înțeleg limbaj natural, nu înțeleg Hello World sau printf. Ele înțeleg doar cod binar. Și atunci e nevoie ca tot ceea ce am scris noi într-un limbaj cât de cât asemănător cu limbajul natural să fie transformat în cod binar. Asta se face prin compilare. Acum, dacă codul nostru utilizează biblioteci externe, cum este cazul stdio.h, deci biblioteci scrise de alți programatori, pentru a apela funcții din cadrul acelor biblioteci, cum e cazul funcției printf, care este în biblioteca stdio.h, e nevoie ca codul binar sau mașină aferent acelor funcții să fie adus lângă codul nostru sursă. Această etapă este numită link editare sau editare de legături. Toate bibliotecile pe care le-am cerut, cu care codul meu are legătură, sunt aduse alături de codul meu sursă. Și abia într-un final, acest cod sursă obținut prin combinarea codului meu cu codul bibliotecilor externe, se obține un program executabil ce poate fi și executat la nevoie. Cam astea sunt cele trei etape și cele două procese prin care trece codul nostru sursă din momentul în care îl scriem până când îl vedem executat. Acum că am făcut această introducere, spuneam că vom începe cu o mică recapitulare. Și primul element din recapitulare erau pointeri. Și atunci această întrebare, pe care o pun des studenților mei sau participanților la traininguri de C++, și de fiecare dată răspunsul nu este chiar cel complet. Și anume, ce este un pointer? De cele mai multe ori când pun această întrebare în cadrul diferitelor cursuri sau traininguri, obțin răspunsuri corecte sau parțial corecte, dar nu complete. Unii spun eu o variabilă, alții spun eu o adresă, alții spun eu o adresă de memorie. Dacă ar fi să luăm definiția completă, un pointer este într-adevăr o variabilă, dar care, în loc să rețină o valoare numerică, cum e de exemplu tipul de dată int, sau poate un cod ASCII, cum e cazul char, pointerii rețin adrese de memorie. Deci sunt variabile care rețin adrese de memorie. Acum, o să ziceți, bine, adrese de memorie, dar câte tipuri de memorie folosește limbajul C, C++? Pentru că gestiunea memoriei se face similar în cele două limbaje. S-a păstrat modalitatea de gestionare a memoriei din C și limbajul C++. Și până să discutăm detalii concrete despre pointer, trebuie prima dată să vizualizăm memoria. Și anume, memoria este în primul rând continuă și liniară. Putem spune noi câteodată chiar contiguă, pentru că este continuă doar din punct de vedere software, nu neapărat și hardware. Adică nu știm niciodată când avem o zonă de memorie, dacă la nivelul RAM-ului byte-ii respectivi chiar sunt consecutivi. Dar pentru sistemul de operare ei sunt consecutivi. Și atunci, memoria fiind liniară, am desenat-o aici pe verticală, dar putem la fel de bine să desenăm și pe orizontală. Deci ceea ce vedem aici este memoria aferentă programului nostru, pe care le scriem acum în limbajul C sau C++. Bineînțeles că nu va fi toată memoria calculatorului. Calculatorul mai are nevoie de memorie și pentru alte programe care rulează în acel moment, respectiv, sistemul de operare în sine are nevoie de memorie RAM pentru a își executa procesele specifice. Și atunci, chiar dacă aici am pus adrese de la 0 până la 8DF, care înseamnă adresa maximă ce poate fi reținută de un procesor pe 32 de biți, mai revenim asupra acestor aspecte și ea este echivalentul celor 4 GB de memorie RAM, dacă începem de la byte-ul 0. Vă reamintesc și cu această ocazie că cea mai mică unitate de memorie pe care o pot accesa în mod direct este byte-ul, nu bit-ul, nu pot să schimb un bit în memorie, cel mai puțin pot să schimb un byte. Da, deci avem adrese, asta e important, de la valori mici către valori mari. Normal că nu vom avea de la 0 la 4 giga. Cum vă ziceam, programul nostru nu poate folosi toată memoria. Deci o porțiune din această memorie, de la o anumită adresă la o altă adresă, va fi asignată programului nostru pe care îl scriem în acel moment. Acea zonă de memorie
aferentă procesului, pentru că de fiecare dată când lăsăm în execuție programul C++, se creează un proces la nivelul sistemului de operare. Este împărțită în anumite zone. De la adresele mici către adresele mari avem așa. Deci, de la prima adresă avem segmentul de cod. Aici este codul sursă pe care l-am scris, pentru că și el trebuie salvat în memorie. Imediat după segmentul de cod, avem segmentul de date. În această zonă sunt salvate variabilele globale, respectiv, sau constantele. De fapt, sunt variabilele a căror valoare o știu în momentul compilării, pentru că vedeți că segmentul de cod și segmentul de date reprezintă o zonă de memorie cunoscută la compilare. Imediat deasupra segmentului de date avem heap-ul sau schiva utilizator. În această zonă de memorie, utilizatorii sunt cei care alocă memorie. Și o fac explicit, la fel o și dezalocă, tot explicit. Cum? Utilizând funcții specifice. Mă aloc, respectiv free în C, respectiv new și delete în C++. Acum, de la adrese mari către adrese mici, memoria descrește cu următoarele zone. Prima dată avem parametri la nivel de linie de comandă sau de mediu. Dacă ați lucrat cu funcția main care are doi parametri, argc argument count și argv argument values, la aceea mă refer. Dacă n-ați lucrat cu nicio problemă, putem să considerăm parametrii linia de comandă. Acolo sunt salvați la adrese foarte mari. Iar imediat după avem stack sau schiva program. În această zonă de memorie sunt salvate variabilele locale, respectiv adresele funcțiilor, atunci când se face un apel de funcții și alte detalii, dar ceea ce e important e că aici alocă și dezalocă memorie automat compilatorul. Deci în stack, compilatorul e cel ce alocă memorie. Și atunci zona dintre stack și heap e liberă. Cele două cresc una către cealaltă. Stiva descrește de fapt și heap-ul crește și ele se duc una spre cealaltă. În momentul în care stack-ul se duce peste heap, întâlnim o eroare foarte cunoscută după numele unui site celebru, stack overflow. Stiva face overflow peste heap. Și în momentul acela codul nostru nu mai poate fi executat cu succes și programul se oprește cu eroare de execuție, numită chiar așa, stack overflow. Ok, acum, de ce este important să știm cum funcționează memoria? Pentru că ne vom da seama când utilizăm pointer ce salvăm în stack și ce salvăm în heap. Și ce înseamnă alocare dinamică. Lucrurile acestea sunt foarte importante pentru programarea orientată obiect în C++, deoarece și clasele pot utiliza pointeri. Și o să vedem asta în cursurile viitoare. Ok, ne putem opri aici astăzi. Vom continua în tutorialul următor discuția despre pointeri și despre cum sunt salvați aceștia în memorie și respectiv despre operatorii specificilor. Dar până atunci, haideți să facem o recapitulare a ceea ce am discutat astăzi. Am văzut cum că limbajul de programare C++ este o variantă îmbunătățită a limbajului de programare C, cum acesta permite utilizarea unei noi paradigme ce a orientat obiect și de ce această paradigmă este mai bună sau mai potrivită decât cea structurată și respectiv că programarea orientată obiect are patru mari avantaje, respectiv abstractizarea, încapsularea, derivarea sau moștenirea și polimorfismul. Cum vă ziceam, în tutorialul următor vom continua cu recapitularea conceptelor din C necesare, înțelegere programare orientată obiect, urmând ca în episoadele următoare să trecem efectiv la studierea primelor noțiuni specifice programul orientat obiect. Îți mulțumesc că ai avut răbdare să mă urmărești, nu uita să te abonezi dacă n-ai făcut-o deja și să partajezi acest tutorial și cu prietenii tăi care vor să învețe programare orientată obiect. Până data viitoare, numai bine!